Următorii concurenți vin de la Ștefan Vodă și sunt convinși că vor deveni muzicieni, chiar dacă n-au toate studiile necesare. Cine ești, cum te numești? Mă numesc Denis. Podgor de Mihai. De ce ai venit la Moldova Are Talent? Să vă cânt un cântec făcut de mine. Am venit cu piesa Always on My Mind. Succes îți dorim! De unde am plecat, acum e vara. Toți se uită prin sticle colorate la soare. Maybe I didn't hold you. Deci dimineață, toți trecuți prin noapte își mai caută All this lonely, lonely time. pe nisipul cald cu popol la soare. Domnișoarele ne arată cine și ce are. So happy that you're mine. Tu ai cântat-o foarte prost. Piesa a fost făcută de mine. Milan era vara, mă rog. Ce, da. Italia, domnișoarele nu arată ce are? Domnișoarele arată în orice țară tot ce au. Succes pe data viitoare. Ne vedem. Vrei să spui ceva acum? Sunt bucuros că m-au apreciat așa cum este. Succes! Succes înainte. Arată tatuajele tale. Vreți să le vedeți? Da. Te rog. Deci. Wow! Trebuia să arăți. Asta am făcut eu. Vedeți? Și domnul Mihai ți-aș fi arătat tatuajele pe care le are el. Pe Aici e Luciano Pavarotti, aici e Michele Placido. Da. Nu Michele Placido. Bun, băi. Mersi. Placido